astăzi o să filmez un videoclip. O să începem să ne jucăm o să jucăm ceva. Cine are, o să vă arăt dânsă cine are, eu o să joc. Este DLS25. Aceasta este echipa mea. Uitați pe pușcașul dacă nu știți. Vedem dacă se aude frații acolo, în dreapta. Se aude el. Eu o să jucăm acasă contra Havre. Nu știu ce echipă mai e așa. Hai să-i dăm drumul. Aici, asta este stadionul meu, dacă nu știți. Mă numesc Petrov, nu știu dacă știți echipa, dar cred că o știți. Echipa mea de tot. Hai să dăm drumul. Start partidă, hai să vedem dacă pot să bat adversarul ăsta. E destul de complicat pentru că adversarii ăștia se fac cei mai grei adversari. Uitați ce degajare, bă, ca la carte, dar e offside. Aoleu. Am pierdut mingea. Hai că o recuperăm. Hai, du-te. A, ba da, se poate, ba da, ce aveți, bă? Haide, frate, bă, ce de astea pleci degeaba, pentru că nu ai luat mingea, măcar. Hai să vedem, acum hai că am dat o pasă bună, nu e rea. Hai să vedem cum centre. Hai, bă, uitați-l pe ăsta, mai rău face echipa mea decât face a lui. Dar aia mea. Hai, bă, o centrare, hai că e bună, am căzut pe jos, bă, ce e asta? Un șut de... Aoleu, faul! Galben, așa, dă-i galben. Hai să vedem dacă pot să dau, adică nu pot. Într-adevăr, nu pot. Am dat fix în jucător. Deci n-am dat bine, deci trebuie să măcar să dau un gol, pentru că... Așa, hai. Ce bară, bă. Ce bară. Cum să am și eu un așa ghinion? Băi, frate, bă. Haide, bă. Nici așa. Înseamnă că o să mă fac de râs astăzi. Ba da, se poate, ba da, băi, ce aveți, băi, 1-0. Mamă, ce greșeală a făcut portarul, m-am băgat în fața lui. Uitați-vă ce reluare. Aoleu, direct în mine. Aici se încheie toată distracția. Ce credeam, mă, ăștia că poate să mă țină, mă, niciodată, băi. Haide, băi. O pasă foarte bună, haide, băi. Haide, băi, olou. Va fi pauză în curând și vă să fac schimbări. Da, este pauză și o să fac o schimbare sau nu știu ce. Hai să văd. Să văd ce schimbare mai fac, că e nebunie, bă, aici. Așa. Stați că este reclamă, dacă... Stați că... Trebuie că... Aoleu, din prim. Da, fraților, și sper că știți acest joc. Hai să trecem la schimbare. Am făcut schimbarea, hai să dăm drum. Repriza a doua, hai să dăm un team boost, că să-mi facă echipa mai bună. Deci parcursul meciului. Este repriza a doua, 1-0 am. Eu trebuie să bat maxim 2-0, dacă nu m-am dus pe retrogradare, adică nu, că sunt pe locul 3 în clasament, așa că hai să trecem pe sus. Hai să trecem la 1, locul 1, dacă știți ce zic. Am câteva punctețele acolo în clasament. Aoleu, du-te. Așa, mă, și o degajare foarte bună.
Mamă, dar repede au recuperat balonul. Incredibil. Repede. Haide! Așa tot. Hai, haideți să vedem. De ce sunteți în stare, băieți? Haide, vezi, o centrare și este gol! 2-0! Incredibil, deci scopul meu a fost îndeplinit. Am îndeplinit 2-0. Am dat 2-0, de fapt. Și acum să vedem dacă oponentul nostru va marca și el. Cine știe? A făcut niște schimbări acolo. Să mai tragă și el pe dreapta. Mamă, dar nu pot să-l împing, să-i fur mingea. Asta e problema la joc. Asta o întâmpină. Ai, bă, ce ai făcut, bă? N-ai meștiu controlul, bă, te-ai pierdut. Te-ai pierdut în zare. Haide, bă, așa. Intră, mă, în el dacă vrei să iei mingea. Am stat pe fault acum. Ai, dai și galben degeaba, bă. Iar mai făcut schimbări, mai fac și-o. Stați, frate. Fac și-o schimbări, păi ce e asta? Lăsați așa, frate. Da, fraților, frate-miu în spatele meu, nu știu ce are. Zâmbește într-una, râde într-una. Mie trebuie acum 3-0, dacă știu ce zic, dacă... Oleu, ce schimb! Oleu! 3-0! Incredibil, așa ceva, fraților! 3-0! Mamă, e roșu aceea. N-ai cum să... Da, la jucătorul meu îi dă roșu. Hai, Pușcaș. Hai, bă, cu 4-0. Ai, bă, ce arată. Da, e roșu. Cum v-am zis, roșu. Eu trebuie să schimb. Da, și final de partidă. 3-0 am bătut și am luat și un roșu pe final. Cum se poate întâmpla așa ceva? Da, cam cu acest video. Lăsați like, subscribe, înforare și ne revedem cu următor videoclip. Pa, pa! Dați, fraților, uitați Pușcaș noul. Deci, cum am zis, like, subscribe, înforare și ne vedem la următorul videoclip. Pa, pa!